Bună ziua! Bine ați venit în bucătăria mea! Astăzi vă prezint o rețetă de lipie cu omletă. Pentru această rețetă ne trebuie lipie, 4 felii de cașcaval, 4 felii de șuncă, 3 ouă, o linguriță cu oregano, o linguriță cu usturoi pudră, piper și puțin ulei pentru un stigaie. Peste ou punem usturoiul oregano și puțin piper. Și le batem. Apoi mergem cu ele la aragaz. Ungem tigaia cu ulei. Așteptăm să se încingă puțin. Apoi punem ouăle bătute. Așteptăm să se gătească puțin ouăle. Puteți lipim puțin pe margini. Acum punem lipia deasupra. Și apăsăm puțin pe ea, ca să se lipească de omletă. Apoi, cu ajutorul unei farfurii, o întoarcem. O punem înapoi în tigaie cu lipia în jos. Punem șunca. Apoi cașcavalul. O îndoim pe jumătate. Apoi presăm. O mai lăsăm puțin. O întoarcem și pe partea cealaltă. O mai lăsăm puțin pentru a se topi cașcavalul. Închidem focul și lipia cu omletă este gata. O luăm, o punem pe farfurie și o putem servi. Pentru mai multe rețete gustoase și sfaturi culinare, vă aștept cu drag să reveniți pe canalul meu. Vă doresc o zi plină de savoare și bucurii culinare!